Istoria chielo Bobo. O Bobo istoria chielo. Tati, acum zi, bată. De ca ce tara în cade. De ca trece faci. Da, ce șucari ca de ce. E o frumusețe, văd, de nu mai vezi așa ceva ce e aici. Înțeleg. Pe aici, una, două. De. Haide, așa, te mă ce. Nu, o ia pe lati, ca ta pe haide. Che cosa că melte jar. Oh, ce șuc. Astăzi Da, pa și boru cost. Da, chide. Mai pașoalmente, hina mi de sub se coștă. Istoria ce No, Sorino, dici ce fanno in cado pre. Chiar e faină companie. Deci, da, che dai video, dica ci fa. Ce vila in cado pre di. Ești, nu, Roma. Su ce? Nu pot, era bol prafă. Ape. Nu știu, dar de care? Am menat ceas.